Salutare oameni buni, eu sunt Ștefi MC Andrei și astăzi vă voi arăta cum să faceți o casă beton. Pentru început aveți nevoie de bloc de quartz, panou de sticlă, scări din stejoar de junglă, ușă de fier, apă, diamant și placă de presiune. Ok, acum vom lua și vom face casă. Tragem așa, nu contează cât de mare, aici lăsăm așa, așa, de aici plecăm, mai punem una, plecăm așa, nici așa, și ne și ceva de genul ăsta. Stați un pic, aici trebuie mai... Ok, acum plecăm așa și de aici, plecăm așa. Ea va arăta așa. Acum blocul. Ok. Aici ne vom urca pe casă și vom sări în piscină. Am să vă arăt imediat. Ok, acum faceți în felul următor. Faceți una da, una nu. Una da, una nu, una da, una nu. Fați așa, așa, eu voi pune stop până ce voi termina. Ok, așadar am terminat. N-am terminat chiar tot acum. Punem aici. Punem așa, așa, așa. Facem așa mult. Ok, acum punem până la anul, cred. Hop. Ok, aici punem două de sticlă. Aici tot două. Ușa. Și placa de presiune. Intrăm. Punem și aici o placă de presiune. Acum vom pune așa. Și vom da așa. Este o casă simplă. Nu prea mult. Eu înăuntru nu prea am personalizat-o. Doar am pus lumină, un bloc de comandă și un pat. Un bloc de comandă, cum se cheamă, un bloc de construit de la... Ok, aici aveți nevoie de cărămidă. De aici puneți așa. Deocamdată voi da stop din nou. Și am terminat acoperișul. Acum vă veți lua piatră de asta strălucitoare. Vom intra înăuntru. Și la fel vom pune una da, una nu. Una da, una nu. Una da, una nu. Una da, una nu. Una da, una.
Ok, eu voi da iarăși stop până peste vreo 3 secunde, cred. Ok, și am revenit. Aici este cum ar veni când intrăm în casă și aici este hall-ul, ceva de ce. Aici facem 3 găuri. Luăm scările din lemn. Eu nu vreau din lemn, cred că am să le iau din gresie. Ok, acum punem așa. Nu putem urca sus. Spargem. Punem acolo. Aici punem piatră de asta ca să dea lumină. Dar nu mi iese, sparg și astea. Ok, acum punem scările aici. Aici și aici. Ok, acum punem așa. Asta așa. Asta așa. Și asta nu. Și acum urcăm așa. Și am urcat și despre partea cu piscina despre care v-am vorbit. Urcăm așa. Deci noi stăm aici. Stăm aici și urcăm. Urcăm sus. Și sărim în piscină. Bombă! Stai că nu mi-a ieșit. Bombă! Boom! Asta este tipul de casă. Priviți, simplă, ușoară, eu de obicei aici îmi pun de obicei aici îmi pun masa pe care lucrez, un patru și aici două paturi, aici două paturi, unde mă las cam aici două paturi. Și cam asta a fost tot. Cam asta a fost tot. Văd că afară e noapte. Mă bag la somn. Pa, pa!